Eu sunt Cosmin, sunt din Focșani, sunt în primul internship aici în Paphos, în Cipru, la Atlantica Mare Village. Momentan sunt pe departamentul de restaurant, lucrez în mare parte din timp la bufet, iar săptămânile acestea am început să lucrez și la carte în restaurantul italian. În prima parte a zilei fac sport, citesc, încerc să mă relaxez, iar la ora 1:30 încep să lucrez. Jobul nostru este în principiu să primim clienții la masă, să debarasăm mesele, să le curățăm, să ne asigurăm că totul este ok, să ne asigurăm că clienții sunt în regulă și că au o experiență de 5 stele așa cum suntem învățați aici. Înainte de acest internship nu aveam așteptarea că o să mă descurc așa de bine cum o fac. Aveam așteptarea că o să fie greu, dar odată ce am venit și m-am acomodat, mi-am făcut un program, totul a început să decurcă din ce în ce mai bine. Nu mă așteptam să fim atât de bine primiți aici, colegii și mediul de muncă sunt foarte primitoare și suntem tratați așa cum cred eu că merit să fim tratați, pentru că am venit aici să studiem, să progresăm și suntem ajutați de toți colegii și de supervisor și de manager. Timpul acesta departe de casă mi-a priit, simt că a fost un pas natural pentru mine, pentru că este un pas important spre maturizarea mea și spre dezvoltarea mea. Sincer, nu mi este dor de casă, pentru că, la fel cum am spus, simt că e un pas natural din viața mea și simt că e timpul să mă maturizez, să încerc să mă descurc singur, să încerc să stau pe banii mei, să trăiesc singur și să fiu independent. Munca cu clienții este destul de obositoare, pentru că trebuie mereu, indiferent de cum te simți, tu trebuie să fii fericit, dar mediul de la muncă, faptul că glumești cu colegii, faptul că ești susținut de ei, te ajută să-ți reîncarci bateriile și să transmiți clienților energia asta pozitivă. La fel ca și colegii, supervisorii și managerii sunt peste așteptările mele. Nu este o relație rigidă ca între angajat și manager sau supervisor, ci suntem foarte apropiați, glumim, râdem, întrebăm ce facem, cum este viața noastră și este o conexiune umană și nu este o conexiune ierarhică ca de la angajat la supervisor. În principiu, într-o zi liberă merg la sală, încerc să mă relaxez, citesc. De asemenea, am grijă de casă, pentru că în timpul săptămânii nu am timp aproape deloc să am grijă de curățenie și așa mai departe. Internship-ul acesta m-a ajutat să văd cât de dificilă și provocatoare poate fi viața de profesionist, pentru că trebuie să îți lași problemele acasă și să încerci să nu le transmiți stările tale clienților. Și am încercat să echilibrez în același timp aspectul ăsta cu partea din mine care poate uneori nu vrea să muncească, care nu are energia să interacționeze cu clienții. Cursurile practice sunt baza internship-ului. Vezi foarte mult cum se mișcă lucrurile în spate, în practică, cum sunt în teorie, poți face diferența și mai ales poți să vezi ce s-ar putea îmbunătăți și asta este foarte valoros, pentru că devii un angajat valoros și ieși în evidență față de ceilalți angajați. Să încerce să se dezvolte cât mai mult, să caute cât mai multe experiențe și să se gândească la ce vor să facă ei pe viitor, pentru că viața trece foarte repede și sunt sigur că fiecare dintre noi vrea să facă ceva extraordinar pe planeta asta.